Și aici, în ceea ce privește șomerii tineri, considerăm că avem un foarte mare factor perturbator numit migrație. Ei sunt, cel puțin pe domeniul rural, sunt cei mai predispuși să migreze pentru muncă. Din punctul ăsta de vedere, ei au un statut incert, pentru că noi nu avem posibilitatea de a-i monitoriza aici, în mod clar, că sunt plecați, dar dincolo. Nu știm ce se întâmplă dacă ei sunt integrați pe piața muncii în locul de plecare sau nu. Cifra, ponderea ar putea să fie mult mai mare dacă am avea astfel de date. Deci ponderea șomerilor tineri ar putea să fie mult mai mare dacă am avea datele cumulate, să spunem, pe o piață a muncii europeană, luând în considerare, nu știu, principiul domiciliului, sau spunem. De asemenea, pe județele Galați, Brăila, în mediul rural, șomajul de lungă durată este o problemă. Șomerii neregistrați sau persoanele aflate în căutare în loc de muncă de mai mult de 12 luni ocupă ponderea cea mai însemnată. Motivul pentru care subiecții nu au încercat să se angajeze, declară ei că este lipsa locurilor de muncă în procent de 40,74%, iar în al doilea rând lipsa unei meserii sau calificări, 18,52%. Cel de-al doilea motiv este evidențiat prin faptul că 22% dintre șomeri sau persoane aflate în căutare în loc de muncă se declară muncitori necalificați, deci un procent majoritar. Cei mai mulți sunt, iar din cei care au un anumit nivel de calificare profesională, cei mai mulți sunt lucrători în agricultură. Sunt foști lucrători în Foști, da. Foști lucrători în agricultură, piscicultură, mecanici, lăcătuși mecanici, dar și specialiști în domeniul IT într-un număr mai mic. Surprinzător este faptul că un procent majoritar de subiecții chestionați consideră că este necesar sau absolut necesar un curs de calificare. Însă, așa cum se poate observa și din grafic, aceștia au răspuns într-un număr de 89,73% că nu au urmat niciun curs de calificare profesională. În ceea ce privește informarea acestor persoane, grupului țintă, asupra locurilor de muncă vacante, aceștia declară majoritar, atât din mediul rural cât și din mediul urban, preferă să depășească starea de șomer sau persoană inactivă prin căutarea pe cont propriu a unui loc de muncă. În mediul rural, majoritatea nu merg mai departe de cunoștințe, de cunoștințe sau mass media, pe când în mediul urban se apelează și la sursele de rețelele formale pentru a se informa asupra locurilor de muncă vacante. Atât în rural, cât și în urban, respondenții aflați în căutarea unui loc de muncă, indiferent de nivelul de educație, mărturisesc că au șanse mici de a se angaja. Așadar, și ei sunt conștienți de situația lor problematică, cu atât mai mult pentru persoanele aflate, pentru persoanele din mediul rural, șansa de a ocupa un loc de muncă este mai redusă, cu cât de nivelul de instruire a acestora este mediu, comparativ cu mediul urban, unde aceștia au studii superioare într-un procent mai ridicat. Cel de-al doilea proiect a fost pe județul Galați, doar pe județul Galați, și grupul țintă fiind doar pe șomeri. Doar pe șomeri înregistrați. Da. Precizare necesară. Voi sintetiza câteva din concluziile cercetării, în care doresc să evidențiez gradul de interes al șomerilor vis-a-vis de dezvoltarea propriilor competențe profesionale pentru reintegrarea în viața activă pe piața muncii. Astfel, la nivelul cercetării s-a constatat că numărul șomerilor din mediul rural îl depășește bărbați, îl depășește pe cel al femeilor. Situație întâlnită și la nivel național. De asemenea, respondenții declară într-o proporție de 84,5% că nu dețin niciun fel de activități pe cont proprii și că sunt dispuși să ocupe un post indiferent de tipul instituției, de stat sau în mediul privat. Se pare că în mediul privat oferta locurilor de muncă este mai vastă decât ceea ce oferă statul. Așadar, posibilitatea de a fi create locuri de muncă în județele analizate este legată în special de activitatea mediului de afaceri privat.
În urma acestei cercetări s-a remarcat un lucru foarte important, și anume perfecționarea profesională, urmarea unor cursuri de formare profesională, înscrierea în evidențele AJOFM, continuarea studiilor, începerea unor activități pe cont propriu, reprezintă posibile soluții de ieșire a unei persoane din statutul de șomer. Și în același timp, tot atâtea soluții s-a observat că reprezintă tot atâtea soluții refuzate de majoritatea șomerilor din mediul rural. Deci interesul acestora de a ieși din șomaj, aceștia își doresc să iasă din șomaj, dar nu fac prea mare efort pentru a realiza aceasta. Au fost chestionați și angajatori din Galați Brăila. Concluziile cele mai importante sunt următoarele. Competențele profesionale reprezintă un criteriu major pentru majoritatea companiilor. Firmele care doresc să angajeze personal necalificat sunt mai ales din domeniul agricultură, comerț, reparație, auto, industria prelucrătoare și construcții. Important este că în mediul rural nu există programe de formare pentru angajați în cadrul companiilor care să le crească nivelul abilităților și competențelor. Aceștia își doresc să aibă angajați cu competențe profesionale, însă nu ajută cu mai nimic pe aceștia ca să poată să dobândească experiență și anumite competențe. Mulțumesc frumos! Mulțumim, sunt doar câteva idei. Încerc să rezum, poate într-o modalitate oarecum complementară. Din ce mi-amintesc câteva din observațiile celor două cercetări. În primul rând, cercetarea pe șomeri înregistrați, făcută doar pe Galați, cel puțin pe mediul rural, a suportat o perturbare majoră de la un determinată de următoarea situație. Ponderea șomerilor înregistrați din mediul rural sau șomerii înregistrați din mediul rural suferă o modificare de atitudine determinată de faptul că într-un procent însemnat sunt de fapt beneficiari de ajutoare sociale. Și atunci este destul de greu să evaluezi atitudinea lui pe piața muncii, mai ales în situația în care cumulează de fapt mai multe elemente care îi descriu statutul. Este șomer de lungă durată, el este înregistrat ca șomer, dar el este înregistrat de ani buni. Nu ai o situație clară privind veniturile lui sau veniturile pe nivel de familie sau cum vreau să discutăm, deoarece am constatat că mai intervin câteva chestiuni în momentul în care se fac dosarele pentru ajutoare sociale și așa mai departe. Pe această cercetare nu avem o imagine clară a ceea ce se întâmplă, cel puțin în cazul șomerilor înregistrați din mediul rural. Motiv pentru care vrem de data aceasta să cercetarea să o reluăm din alte considerente, să renunțăm, și acesta a fost punctul la care am pornit, să renunțăm la a stabili eșantionul doar pe șomerii înregistrați și schimbăm modalitatea de eșantionare, dar avem o altă problemă, o știe și doamna Rarița, nu putem stabili totuși un eșantion reprezentativ. Diferența dintre cele două studii, în momentul în care am lucrat pe o bază de date a unei AJOFM, am putut să selectez un eșantion reprezentativ. Am avut criteriile de selecție suficient de aleatorii ca să pot să stabilesc un eșantion reprezentativ. Dincolo unde nu am o imagine clară despre totalul populației, totalul grupului țintă dintr-un județ, nu putem stabili un eșantion reprezentativ. Și atunci o luăm sub această mențiune situația. Nu am găsit, noi ne-am chinuit vreo 2 ani de zile. Să vedem ce resurse, ce baze de date am putea găsi să ne dea o informație clară despre această populație. Da? Acum ne-am dominit și noi după ce am văzut toate discuțiile despre referendum, că acest lucru de fapt ar fi imposibil. Eu nu am de unde să selectez, noi nu avem de unde să selectăm. Avem pe cercetarea care vrem să o desfășurăm grup țintă, șomerii denumiți generic din mediul rural. Șomerii, ceea ce înseamnă șomerii înregistrați cu neînregistrați,
persoanele ocupate în agricultura de subzistență și angajatori. Nu avem aceste informații nicăieri. Dacă pentru angajați, dacă pentru angajați am putea să le obținem, pentru șomerii înregistrați am putea să le obținem, ne rămân șomerii neînregistrați și suplimentar persoanele aflate în agricultura de subzistență. Am putea să lăsăm în principiu deoparte șomerii neînregistrați, să mergem cu o estimare în baza studiilor anterioare și ce au mai făcut alții, dar nu pot să merg cu două necunoscute. A doua necunoscută se numește, cum spuneam, persoanele aflate în agricultura de subzistență. Am două definiții în operant. În funcție de, și aici atât doamna Rarița cât și colegul Drean, pot să vă spun mai multe, se operează pe piață în mod simultan cu indicatori diferiți. Da, dacă pe zona agricolă sunt înregistrați pe anumite criterii, pe anumit nivel al proprietății și așa mai departe, pe criteriile Uniunii Europene sunt înregistrați diferiți, numeri fiecare oai, porci și așa mai departe. Traian, care e sistemul de construcție, de definire a persoanei aflate în agricultura de subzistență pe modalitate europeană? Am început aici. Am continuat cu... Ghidul ne spune că cei care lucrează în gospodăria proprie și... Cei care lucrează în gospodăria proprie și numai pentru consumul propriu. Ceea ce ar însemna că nu cei care vând. Ori sunt din mediul rural care se pot certifica de producători, de la primărie. După definiția ghidului, ar însemna că nu fac parte din lucrători în agricultura de subzistență. Dar pe regulamentele europene, există un regulament european, îl găsim pe site-ul PNDR-ul, Programul Național de Dezvoltare Rurală, și acolo sunt definit clar lucrători în agricultura de subzistență, de semi-subzistență, s-au ocupat în agricultură, și cei din subzistență sunt până la 2 unități de dimensiune economică. Ce înseamnă unitate de dimensiune economică? Fiecare Uniunea Europeană a spus o unitate de dimensiune economică e 1200 de euro pe an. UDE-uri, ca să nu folosim UDE-uri, da? Și fiecare petec de pământ cultivat cu ceva are un anumit coeficient acolo, stabilit de Uniunea Europeană. De exemplu, un hectar de porumb are, nu știu cât, 0,3 UDE. Ceea ce înseamnă că ar putea să aibă 6 hectare de porumb și nu depășește 6 ori 3, 1,8. Gospodăriile din mediul rural sunt calculate? Aceste... Pentru terenuri, care gospodării? Pentru mediul rural. Da. Dar dacă are jumătate de hectar de roșii sau de castraveji, nu știu, legume, că sunt mai mult, un hectar e notat cu 6 UDE-uri, ceea ce înseamnă dacă are jumătate de hectar, nu depășește și atunci nu face parte din agricultura de subzistență, ci de semi-subzistență, care între 2 și 7 UDE-uri. După aia sunt definite pe categorii de ferme. Fiecare găină e cuantificată. 0,0 nu știu cât UDE-uri, sau vaca, porcul, plantații agricole, plantații pomicole, totul e cuantificat, există un tabel, îl folosește și în legislația românească pentru proiectul de pe domeniul rural. Și atunci îl definim ceea ce să cerem la persoane din grupul țintă să ne dea o adeverință la primărie, unde extras din registru agricol, unde spune cât teren figurează și eventual dacă are vaci. Cum? Culturile trebuie să le declare el. Nu, culturile sunt toate declarate fiecare an la primărie, da. Și în registru. Ceea ce spuneați că e suficient numai de ajutor social, de la primărie, că figurează la ajutor social, în opinia mea noastră, consider că nu e suficient, pentru că, într-adevăr, ăla îi dă ajutor social că nu are teren sau animale, dar e posibil ca respectivul să nu aibă teren. Ori una din condițiile noi la lucrătorul în agricultură pentru subzistență să aibă teren sau să aibă animale. Că dacă nu are, de exemplu, un rom, nu are nici pământ, nu are nimic și vine cu ajutor social dat. Asta nu încadrez eu automat în lucrător în agricultură. Chiar nici nu lucrează în agricultură. Sau dacă lucrează în agricultură, atunci face parte... Lucrează în agricultura de subzistență. Da. El poate să lucreze cu ziua. Lucrează cu ziua, ce înseamnă încadrăm undeva, la angajat, zilieri, pe codul muncii, cum contract de muncă temporar. Ceea ce înseamnă trebuie să aibă pământ și niște animale și să încadreze sub unitate de dimensiune economică prevăzută. Mulțumim.
Asta ar fi una din dificultățile cercetării. Apoi, problema se pune când aplicăm chestionarul în ceea ce privește cercetarea cantitativă, pentru că ar trebui să putem lua în considerare și migrația sezonieră a lucrătorilor a locuitorilor din mediul rural. Să încercăm să surprindem întreaga dimensiune a evenimentului. Acestei situații pentru a putea avea certitudinea într-o marjă de eroare rezonabilă că facem un studiu serios. Bun, astea sunt mai curând dificultăți metodologice care se transferă și pe zona criteriilor de selecție a grupului țintă. Însă, în ceea ce privește problemele specifice șomerilor de mediu rural, încercând să menționez discret aleatoriu câteva, am remarcat o reducere semnificativă, dar fără să avem cercetări comparative, în ceea ce privește disponibilitatea de navetă. Spun reducere semnificativă având în vedere marile flux circulatoriu din perioada comunistă. Da, dacă facem o analiză comparativă, sunt modificări destul de mari în această zonă și am putea să facem o analiză destul de rapidă pe zona transportatorilor, să ne dăm seama fluxul de persoane care poate fi înregistrat pe această direcție. Însă putem vorbi în mod simultan de oarecare reticență la deplasare, dar ea este și motivată dintr-o altă perspectivă, deoarece în bună măsură salariile mici demotivează o astfel de atitudine. Costurile de transporturi riscă să reprezintă un procent foarte mare din totalul venitului și atunci devine neconvenabil întreaga poveste. Știm că au existat mai multe măsuri de stimulare, da, aveam un indicator de 50 de km distanță, îi calculai diferit, aveam niște PNA-urile anterioare care încercau să pună în practică niște strategii pentru resursele umane, am încercat să le avem și pe ele în vedere. Suplimentar, nu avem o imagine clară în ceea ce privește profilul, dacă este să-i spunem așa, populației din mediul rural, așezat pe diferite tipologii, în ceea ce privește atitudinea față de muncă. Dar nu avem informații clare, dar nu avem o tipologie. Uite, o mare parte se așează cu asemenea structuri. Unii sunt destul mai curând să migreze decât să plece. Alții se mulțumesc cu ajutoarele sociale și cu ceea ce mai fac prin curte și așa mai departe. Putem să facem cel puțin pe această zonă, cel mult câteva speculații. Dacă ne puteți ajuta cu informații specifice în această direcție, ne-ar fi de foarte mare folos. Suplimentar, s-a pierdut ceva din unul din factorii care determinau cumva fluxul migrator dinspre rural spre urban. Nu mai este nici speranța în succesul pe piața muncii prin intermediul formării profesionale, mai ales dacă vorbim de studii superioare, ceea ce înseamnă el mai atrăgea, dorința de a sprijini copiii, mai atrăgea în fluxul acesta migratoriu, mai atrăgea un procent, nu foarte mare, din cetățenii din mediul rural care încercau să găsească locuri de muncă pe zonă urbană. Pentru că, în mod clar, nu avem o dimensiune economică foarte mare pe zona rurală. Poate pe o discuție de strategie, cred că este cea mai mare deficiență în ceea ce privește ocuparea forței de muncă din mediul rural. Nu avem o strategie de a dezvolta locuri de muncă locale și atunci nu putem să luăm în calcul decât această formă, care am cunoscut-o de obicei, cea a deplasării în zona urbană pentru muncă. Ce credeți că ar fi important de reținut pentru orientarea cercetării în această direcție? Dacă ar fi să descrieți, să încercați un profil al cetățeanului din zona rurală, un profil din ceea ce din perspectiva pieței muncii, cum l-a schițat? Problema este că
oferta de locuri de muncă este invers proporțională cu numărul solicitanților de loc de muncă, în principal cei din mediul rural. Și de aici derivă aspectul acesta al lipsei achitării costului unei navete. Deci el, chiar dacă și-ar dori să lucreze undeva, își găsește de lucru. Este posibil să-și găsească. Salariul nu este motivant, așa cum a spus și dumneavoastră, și chiar nu trebuie să ne ferim de lucrul ăsta, că este o realitate. Și atunci persoana aceasta, acest cetățean, cum îi spuneți dumneavoastră, deci persoană în căutarea unui loc de muncă din mediul rural, chiar dacă dorește să lucreze, se lovește de următoarele probleme. Odată, nu are un nivel suficient de pregătire, lucru care, într-un fel, este foarte bine rezolvat de hotărârea aceea care le permite să urmeze un curs de calificare de nivel 1, însă este legat de lipsa posibilității de a se transporta. Asta ar fi o mare problemă, pentru că dacă i s-ar asigura naveta, cum era pe timpuri asigurat acest transport, și nimeni nu mai vrea să, niciun angajator nu mai asigură această navetă până la urmă. Contra costul acestei... Mai sunt câteva excepții, le-am întâlnit în niște cercetări de tatonare, mai ales pe zona celor din construcții, sau haideți să vorbim cei de la care au mici companii pe zona de drumuri și așa mai departe. Sau mai aduce pentru ca să lucreze la grădini, mai aduce. Exact, mai dar sunt excepții. Sunt excepții. Nu discutăm despre oamenii care ar dori să lucreze de la Dudești să vină la Brăila să facă naveta, de exemplu. Sau mai știu eu din ce comună a județului Brăila. Altfel spus, excedentul de forță de muncă din mediul urban este suficient de inhibitor pentru o strategie în această direcție a angajatorului. El oricum are din mediul urban suficient pentru a-și lua oameni, nu mai este nevoit să caute resurse. Și fără să discutăm că angajatorul nici măcar nu poate să dezvolte o perspectivă pentru ceea ce înseamnă de un termen scurt măcar, ca să nu mai vorbesc de termenul mediu. El nu poate. Și atunci e vorba de niște comenzi care apar, dispar și în funcție de asta el imediat angajează și forța de muncă se găsește. Deci nu mai este ca acum câțiva ani când era căutată forța de muncă, deoarece ei plecau, era fenomenul acela de migrație. Acum nici acolo nu mai este ce a fost, ei se întorc și uite așa. Dar cei care se întorc vin cu altă atitudine, adică putem să vorbim de schimbare de mentalitate, dacă ne-am gândit să intrăm, nu știu, cu dimensiunea de educare antreprenorială, de sprijin antreprenorial. Acum, ce pot să vă spun? Cred că da, cred că cei care ar avea o anumită sumă potrivită pentru a-și dezvolta o afacere, cred că ar reuși să facă asta, sau și-ar dori să facă. Dar problema este lipsa banilor. Pentru că mulți dintre ei chiar își doresc să rămână în alte părți. La ce ne-am putea conecta în ceea ce privește o strategie pe zona antreprenorială? Cum putem gândi piața? Da, bănuiesc că principala zonă de dezvoltare în această direcție este agricultura. Există un sistem de desfacere, de colectare și așa mai departe. Putem să le construim astfel de modele a produselor. Cred că nu ne împiedică nimeni. De ce nu? Nu, dacă există la ora actuală, noi nu putem să le construim noi în cadrul unui proiect. Dacă există la ora actuală, pe noi ne interesează dacă i-am putea sfătui să conexeze la un astfel de sistem. Hai să se asocieze. Orice formă de finanțare nu numai pe asociații, nu pe producători individuali. Există și pe producători individuali. Dar surse mai puține, cel mai mari șanse de reușite le-au pe asociații de dezvoltare. În principiu, da. Asocierea crește șansele de producție intensivă. Și sursele de finanțare mai consistente. Ce vreau să ne spuneți? Eu vreau să spun că nu neapărat direcția va fi dezvoltarea de activități în domeniul agricol, ci și serviciile foarte bine în mediul rural sunt mulțuminați de a dezvolta astfel de activități particulare. Și la ce vă gândiți aici? La servicii, de la coafură, frizărie, știu eu, construcții.
sugestia ar fi că există o schimbare de mentalitate semnificativă, de comportament, de nivel de civilizație, sau să-i spunem astfel încât în mediul rural să apară necesitatea unor servicii relativ similare cele din mediul urban, spălătorii auto, coafură și așa mai departe, ar fi un moment de acest gen? Ei nu dețin, dacă ne referim la fermierii de subsistență, nu dețin suprafețe mari de teren sau cine știe ce, ca să poată să dezvolte ceva în domeniul agricol, decât printr-o asociere, ceea ce mai dificil la nivelul lor să sesizeze acest lucru, dar pe cont propriu ar dezvolta o mică afacere în alt domeniu, non-agricol. Asta, și eu sunt de la țară. Și referitor la cei care au migrat și s-au întors înapoi, nu au atât de mulți bani să dezvolte o afacere mare și s-au orientat spre servicii. Au servicii care se preferă și în mediul urban, cum spuneai, spălătorii, pizzerie, au făcut. Și iar o parte, într-adevăr, investesc care au teren câteva hectare, caută să vină cu metodele de acolo, dar nu e cazul proiectului, pentru că noi trebuie să stabilim în domeniul non-agricole, să ne informăm cum ar vedea oportunitatea ei, asta fiind obiectivul DNI-ului respectiv. Deci, în servicii. Întreprinderi mari nu creează sau de producție, pentru că nu vin cu atât de mulți bani experiența. Vin de acolo cu mentalitatea și cu bani mai puțin și vede. Sau cu care au venit, au investit în niște case. Da. Supradimensionate. Da. Atunci e o formă de imobilizare a capitalului, ca să-i spunem așa. Aici un procent majoritar. Sunt foarte puțini care s-au întors cu niște cunoștințe din afară și dezvoltă o afacere în baza la ceea ce a învățat cât a lucrat în străină. Da, și pe o structură de genul acesta, el are o formă de garantare a unui împrumut pentru viitoarea afacere. Avem instrumentele necesare sau asistăm la o devalorizare a pieței imobiliare, cel puțin din perspectiva băncilor, suficient de mare ca un imobil de acest gen nu reprezintă o garanție suficient de mare pentru un credit. Referitor la, am spus, la țară, au deschis pizzerii, credeau, au venit cu mentalitatea de afară și au schimbat ceva, sau cofetării au deschis. Da. Erau un lipsesc de săvârșire acum în mediul... Am înțeles, dar am zis că ei s-au vândut la români întorși din Italia. Au venit tot cu clienți. Nu, între timp și a creat și, cel puțin la cazul la care mă refer, a interzis fumatul. Dar am învățat să vină cu căciula dată pe acasă și să puneți. I-a contrariat, dar după urmăresc fenomenul respectiv, după 2 ani de zile a început să aibă clienți. Lumea ea se consideră că deja au ajuns la un anumit statut, dacă se ducea. După ce nici n-a discutat și avea clienți foarte puțin, mă refer numai la angajații din mediul rural, eu știu, din educații sau de la inițial. Dar după a contribuit într-un fel la modificarea altor oameni, nu numai cei care se consideră că au statut. Obiceiurilor alimentare de la țară. Chiar am citit o perioadă în viața liberă, tot periodic, mai apare de un reportaj despre o mică fermă, o plantație, o cultură. Și toți erau cetățeni care au dobândit experiență și au acumulat suficient de mulți bani în alte țări și au venit și fac același lucru. Avem un garant, avem o cultură de tutun. De tot tipul de soiuri care se vând bine la o parteneriate cu Ungaria, le trimite să vând. Eu o cultiv, o fac la anumită mulțime și o vând înapoi în Ungaria. Chiar ulterior o trimite în America. Bine că avem migrație în Columbia. Începe să se usuce floza de buton, că vin și se servesc gratuit concetabilii de acolo. Exact. Mai era și o altă fermă de porci din zona respectivă, Valea Mărului, în zona respectivă, tot așa, de persoane care erau așa plecate și s-au întors și chiar doresc să facă. Nu, da, sunt multe cazuri. Nu neapărat servicii, adică o afură frizerie, chiar și... Nu, sunt multe cazuri. În agricultură sunt mai multe.
Da. Pentru că ei au lucrat dincolo în agricultură în Italia și în Spania, au văzut metode și au venit, păi am și acasă pământ. Pot să fac și lucrul ăsta și acasă. Și au venit cu o tehnică modernă. Știu că cineva s-a apucat de melci, de... Cel mai bun caz e la Pechea, la acea societate care a fost mai dominantă, chiar am mai angajat 200 de persoane, care fabrică diverse componente pentru mașini. Motorașe, ștergătoare da. Și dedicarea... Tot așa, au lucrat 10 ani în Italia, au hotărât să se întoarcă în țară, au rămas cu contactele din Italia, au format un parteneriat, au lucrat singuri o perioadă, au dovedit că sunt calitativi și au primit contracte din ce în ce mai mari. Și au ajuns la momentul de față, mai zis, și-au deschis o hală de producție nouă, au angajat încă 200 de oameni și chiar au preluat și contracte altor firme din alte țări, au fi Polonia, Cehia. Pentru că au dat dovadă că au un produs bun, calitativ și cu un preț bun. Dar tot, v-am zis, pe mentalitate venită de sănătate și tot în mediul rural. Sunt și exemple de succes, dar sunt puține. Zona serviciilor s-ar pune în discuție un alt indicator, puterea de cumpărare. Exact. Cum am putea să evaluăm, cum am putea face o analiză pentru a sugera dezvoltarea unei afaceri în funcție de un astfel nivelul de cumpărare, să spunem, și mentalitățile de consum. Bănuiesc că ar fi doi indicatori destul de importanți pentru dezvoltarea unei astfel de afaceri. Desfătăm toate magazinele în mediul rural care au caiet de datorii. Cu siguranță stăteau. Supără pe caiet. Când ia salariul, ia pensia, ia așa, ne ciută la caiet. Vedem cât se poate întinde cu limita de datorii. Dar nu câte puterea de cumpărare într-o lună. Într-o lună el se întinde cam la 200 de datorii. Părere că e hazie, dar știți că mediul rural se aplică. Colegii s-au deschis și cazinouri, dar acolo nu dau probabil. Da. Noi am vrut să vă expunem mai curând câteva din dificultățile cercetării. Ele sunt cu mult mai multe și încercăm să creăm noi o imagine cât mai adecvată pentru a ne lămuri în această direcție. Dom'le, cum orientăm cercetarea ca să nu facem foarte mulți pași ori. Am fi interesat să avem cât mai multe cercetări din acest domeniu. Sunt destul de multe proiecte pe fonduri structurale, dar nu le găsim pe internet. Bănuiesc că la dumneavoastră le găsim mai degrabă. Știu că aveți o bibliotecă bună într-o vreme de... Noi am uitat să vă mai transmitem studiile, recunosc. Georgiana, reții să transmitem studiile, inclusiv cel după 36, care tot am spus să-l trimitem și n-a reușit să-l trimitem. Acum mai avem încă două și vedem ce am mai reușit să facem. Bun, dintr-o altă perspectivă, la nivel de strategie, cum ar putea fi construită o strategie de dezvoltare în domeniul rural? Noi știm că avem, cel puțin în principiu, discutată anterior instituirii postdrumului o strategie discutată la nivel regional. Considerați că este eficient o astfel de abordare? Care ar fi actorii cheie a unei posibile strategii? Cine ar trebui să participe la elaborarea unei astfel de strategii? Societatea civilă, Adică putem vorbi de o decuplare a mediului privat sau a mediului civil de instituțiile statului în ceea ce privește economia? Poate fi construită o strategie fără o contribuție esențială a statului în domeniu? Statul este cel care reglementează. Nu? Putem să facem. De ce nu? Să nu mă pic. Nu, colegul. Da, nu sunt de aceeași părere. În principiu, mai ales în țările astea mai puțin dezvoltate, cum sunt cele din estul Europei, chiar nu sunt bani.